Ea m-a trichet pe mine pentru 8 ani. Am ajuns acum la vârsta de 33 de ani. Îmi adun gândurile pentru a putea să-i pun o serie de întrebări fostei mele partenere de 30 de ani care încearcă să reintre în viața mea. Vreau să înțeleg de ce a fost necredincioasă pe parcursul celor 8 ani de relație, chiar dacă trebuie să subliniez că nu există nicio șansă de reconciliere. Avem 2 copii, de 6 și respectiv 8 ani, iar relația noastră s-a încheiat acum 4 ani. Deși am făcut toate eforturile necesare, printre care și terapie, întâlniri, exerciții fizice, timp dedicat creșterii personale și copiilor, încă mă găsesc în dificultate când trebuie să mă desprind de relația noastră trecută. Îmi merge bine din punct de vedere financiar. Am un loc de muncă pe care îl apreciez și mă bucur de el. Din punct de vedere financiar, am un loc de muncă pe care îl apreciez și mă bucur de el. În general, viața mea este bună. Totuși, sunt încă îngrijorat de consecințele comportamentului ei, ceea ce mă împiedică să construiesc relații semnificative cu potențiali parteneri. În acest timp, ea a venit la mine plângându-se de viața ei dificilă, alături de partenerul ei actual, cu care s-a împreunat după ce am părăsit-o. Acum, ea consideră posibilitatea de a-l părăsi pe el. După aceea, i-am trimis un mesaj: poziția mea, cred că ar trebui să limităm comunicarea noastră la problemele legate de băieți. Mi-a cauzat o durere adâncă în trecut, iar acum îmi caut confortul ca și cum aș fi o susținere emoțională. Sunt susținător, dar trebuie să știți că mă confrunt cu consecințele durerii pe care mi-ai cauzat-o, iar acest lucru m-a afectat puternic. Nervlex, nu vreau să aduc probleme vechi pe tapet, deoarece ele continuă să mă afecteze. Încă de la scurt timp, după încheierea relației noastre, ai început o relație cu cineva. Pe toată perioada, ai fost vorba despre mine ca despre o persoană rea, răspândind informații false despre evenimente care nu s-au întâmplat. De asemenea, tu ai încercat repetat să-mi folosești noul partener pentru a mă face gelos. Te-am sprijinit financiar pentru a-ți încheia căsătoria cu un copil dintr-o relație anterioară. Însă, ai continuat să vorbești negativ despre mine și mi-ai dezvăluit detalii personale din viața mea lui Ap, care apoi a utilizat această informație împotriva mea. După aceea, ai cerut să te muti la mine pentru a avea avantajul de a avea propriul loc. Ai cunoscut un bărbat pentru o aventură de o noapte. Din descrierea ta, acest bărbat era nestatornic și am decis să mă contactez pentru a mă asigura de siguranța ta, obținându-l să te lase în pace. Și el a profitat de tot ce i-ai dezvăluit anterior și l-a utilizat împotriva mea când am încercat să te apăr. Realizez că această conversație este netă. Nu spun asta să vă rănesc, doresc doar să transmit ceea ce vreau să spun și de ce nu pot fi sprijinul emoțional de ves. Atunci când nu există respect mutual în relația noastră. Empatizez cu tine, deoarece am trecut prin situații similare în trecut, unde ai făcut lucruri similare în mișcări. Trebuie să realizi că ai luat anumite decizii în viața ta și nu voi putea să te ofer sprijinul pe care îl caut. Mă doare să spun asta, dar este adevărat. De aceea, mă gândesc dacă ar trebui să mă duc la ea pentru răspunsuri care mi-ar putea ajuta să înțeleg și să mă ajut să mă vindece din punct de vedere psihologic. Sănătatea mentală mea merită să fac așa? Dacă da, ce întrebări specifice ar trebui să-i pun? Am dificultăți în formularea întrebărilor potrivite, dar cred că acest pas ar putea să mă ajute să merg mai departe. Sunt incert despre ce să fac, așa că mă găsesc în această situație. O întrebare care mă rătăcește este dacă copiii mei sunt biologic ai mei. Îmi iubesc foarte mult băieții și gândul de a descoperi altceva este ceva cu care mă simt rezervat să mă confrunt, deoarece e extrem de dificil pentru mine de suportat. Dacă nu ar fi faptul că am copii în comun cu fostul meu partener, aș fi întrerupt comunicarea. Totuși, dată fiind circumstanțele actuale, simt că nu am altă alegere. Povestea următoare. Îi cerusei să mă oprească de a mă trimite mesaje și am plecat. M-am simțit întotdeauna ca o persoană care nu toleră manipularea de către femei, deoarece consideram că este un comportament nezdrav și imatur. Deja simțeam că ea nu va putea să fie niciodată cineva cu care să am o relație satisfăcătoare. Însă, neașteptat, m-am îndrăgostit de o fată care era fascinată de mine. Am trecut destul de repede la o relație de sine stătătoare. Am fost împreună un an,
dar apoi ea s-a conectat online cu un necunoscut cu care credea că se comportă mai bine decât eu. Spera să dezvolte o prietenie puternică cu această nouă persoană. După doar 2 luni, ea a întrerupt brusc relația noastră, abuzând emoțional de mine, ca și cum aș fi fost o persoană dispusă. A plecat la un tip care mă asigura că nu înseamnă nimic. Flirta deschis cu el în prezența mea în timpul relației noastre. Nu am vorbit niciodată cu ea despre asta, pentru că eram îndrăgostit. Între timp am plâns despărțirea ei timp de 8 luni, în timp ce ea a continuat relația ei cu acel tip, flirtând activ cu el în tot acest timp. Nu știu ce s-a întâmplat între ei în timpul acestei perioade. Enes pe câțiva ani înainte de mă părăsesc nesigur. Mi-a tratat ca pe o pătură, iar nu am avut curajul să-i răspund, deoarece am fost speriat că o să mă părăsească. A fost momente când mă blestemam pe mine însumi, mă întrebând unde a dispărut acea versiune pierdută de mine, cea care a smuțeat niciodată asupra indivizilor toxici, și întreba în mod constant, de ce îmi toler pe aceștia? Numai 9 zile în urmă, ea mi-a contactat și în mod relaxat a menționat că încă flirta cu băiatul ăla și rămâne în contact cu el. O persoană cu simțuri bune ar fi plecat imediat, dar eu eram atât de vulnerabil încât am suportat acea situație doar pentru că ea s-a întors. În întregi 9 zile precedente, nu am primit nicio scuze sau regret pentru comportamentul ei. În schimb, ea a continuat să fie abuzivă față de mine. Ea răspundea mesajelor mele după 2 ore, care erau răspunsuri scurte de un singur, și apoi disparea pentru încă 2 ore, explicându-și comportamentul cu munca ei. O singură dată în plus, eu, slăbiciunea, am căzut în înșelăciunea ei, chiar dacă o parte din mine spunea că ceva nu era în regulă. Dar evenimentul de astăzi a fost impulsul pentru renașterea mea. Această femeie, care a scris doar o singură frază înainte de a dispărea timp de 2 ore, era ocupat să discute cu iubitul ei, acoperindu-se cu muncă și o zi aglomerată. Sincer, am ajuns la punctul de ruptură cu constanta minciună și lipsa completă de respect. M-a devenit clar că ea nu s-a schimbat în ultimii 7 luni. Minciunile continuă, dorința de a flirta rămâne, iar manipulările ei de clasă înaltă au devenit doar mai rău. Am informat explicit femeia că am decis să plec. Am început conversația spunând că plec. În răspuns, i-a observat că eram ciudat. Poate că era, dar am luat o decizie. Nu o voi reproșa sau o voi acuza. Astăzi, omul slab a găsit forța sa și am realizat că niciodată nu vreau să văd acea femeie în viața mea din nou. Ușa este închisă ferm pentru totdeauna. Lacrimile se adună când realizez că am recăpătat demnitatea mea. Am redescoperit persoana pe care am pierdut-o pe drum. Eu am fost uimit să cred că am făcut asta. Eu eram fără emoții. Nu a fost ca ce am simțit atunci când a plecat ea acum 8 luni. Toată ziua de am simțit doar calm. Sunt fericit că am decis să nu permit să mă trateze așa și sunt fericit că am putut să mă apar. Și azi, când la ultima moment ea a încercat să manipuleze situația, trimite mesajul următor: consideră acest mesaj ca fiind ultimul tău. Am rămas hotărât în rezoluția mea. Nu m-am oprit mult până când m-am convins că dacă ea nu a schimbat nimic în 8 luni, este puțin probabil să schimbe vreodată. Acum la următoarea poveste. Am fost într-o relație cu fosta mea din 2019, când amândoi universitatea. Ea era într-o relație negesundă și, din păcate, una în care verișoara ei a rămas însărcinată. Aceasta a avut un efect profund asupra ei și a dus la modificări semnificative ale personalității ei. Ea a început să aibă atacuri de anxietate. Nu puteam să suport să văd persoana pe care o iubesc să sufere, așa că am dedicat tot timpul meu să-mi asigur că e sănătoasă. Am devenit foarte aproape și am început să ne datorez. A fost cea mai mare fericire a vieții mele. Aceasta numai pentru că cred că am găsit femeia perfectă, dar și pentru că, văzând-o fericită, mă făcea fericit și pe mine. Înaintează la august și m-am dus la apartamentul ei la 8. Ceva neobișnuit pentru mine, deoarece sunt de obicei un dormitor târziu. A fost ziua de naștere a ei și am avut ideea de a ajunge devreme pentru a decora salonul, pregăti micul dejun și să o surprind. Când am început să-mi inserez cheia în cheie și am început să o întorc, am auzit brusc o agitație și voci susurate venind din interior. Teroiat, am deschis ușa și am intrat înăuntru, numai pentru a găsi un prieten comun care încerca disperat să se ascundă.
complet dezbrăcat, în timp ce iubita mea stătea acolo cu o surprindere evidentă. M-am oprit pe loc o parte din timp. Ea încearcă să spună ceva, dar eu stăteam calm și m-am dus, împiedicând acțiunile pe care le-aș putea regreta mai târziu. M-am întors acasă seara aia cu inima grea. Am contactat cea mai bună prietenă a ei, cu care am o relație bună și care era sincer preocupată de ea. I-am cerut să-mi spună tot ce știa despre situație. Ea a admis că îmi putea spune toate amănunturile doar dacă m-aș întâlni cu ea personal. Când a venit, nu a putut să se oprească să-și exprime emoțiile și mi-a spus că ei au fost intimi chiar înainte de a ne începe să ne datorez și după ce am început relația. S-a convenit că ea nu se putea imagina viața fără amândoi. Prietena mea a continuat să plângă și să se scuze, spunând că regretă că i-a ținut adevărul ascuns și că ar fi trebuit să fie onestă din start. M-am prăbușit pe canapea, simțindu-mă complet dezastruat, și am luat un sorbit mare de rom. În tonul cel mai calm posibil, i-am cerut să plece. Am privit telefonul și am văzut că era inundat cu apeluri și mesaje de la ea și de la prietenii ei. Era frustrant să realizez că toată lumea din cercul ei știa despre situație, dar aceste persoane au continuat să comunice cu mine ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Am scos SIM-ul, l-am pieptănat în două și l-am aruncat de pe balcon, l-am blocat de pe toate părțile și pur și simplu am continuat cu viața mea ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. A fost un șoc. Saltă până în noiembrie și fac decizia spontană să merg într-un bar pentru un pahar. La nenorocirea mea, am observat-o pe fosta mea prietenoasă cu grupul ei de prieteni. La fericirea mea, băiatul cu care m-a trădat nu era prezent, altfel aș fi putut avea o reacție emoțională puternică. A fost momentul cel mai nervos din viața mea. Când toată lumea ne privea, ea s-a ridicat și mi-a sugerat să vorbim. Din motive neexplicate, am fost de acord. Am ieșit din pub și am început să vorbim. Primul meu cuvânt către ea a fost: de ce nu este aici dacă vă petreceți weekendul împreună? A recunoscut că, în momentul în care l-am părăsit pe lunile trecute, nu a putut să se uite în oglindul la sine. La vârsta de doar 21 de ani, nu am întâlnit niciodată o situație asemănătoare, iar emoțiile mele m-au învins. Am început să plâng și am sărutat-o, crezând greșit că tot este din cauza mea. Am sugerat să mergem la ea acasă să vorbim, sperând să descoperim dacă ar trebui să continuăm relația noastră sau să găsim o încheiere. Ea a fost de acord, iar am mers la ea acasă. Am început să consum rapid vin, neputincios, și ea a vărsat povestea ei, știind că nu pot să rămân suveran prin această ordeală. Lacrimile mele au început să curgă pe jumătatea drumului și nu am putut să stopez plânsul. Ea m-a sărutat, dar nu am reciprocat. Când a încercat să mă sărute, am tras delicat departe, spunând că sunt beat și nu pot să iau nicio decizie în acest moment. Ea a îmbrățișat fața mea și a spus insistent: încredințează-mi, asta e ce vrei, și apoi s-a aruncat peste mine. Am dorit să opresc, dar am înghețat de șoc. Nu mă amintesc mult de noaptea aceea. Și când m-am trezit în patul ei, fără haine, m-am panicat și am plâns în baie în timp ce a dormit, fără vreo îngrijorare aparentă. Singura certitudine pe care o aveam era că nu eram suveran anul trecut, în timp ce ea doar a avut un pahar de vin. M-am grăbit să adun obiectele mele și am fugit la casă. Am stins telefonul și am experimentat ce se simte ca cea mai proastă zi a vieții mele. Eu m-am simțit complet uzat, incapabil să scap de simțitul manipulării atât de ușor și tulburarea din mine era atât de puternică încât nu puteam să opresc vomitarea la gândul de la evenimentele recente. Într-adevăr, sprijinul neclintit al prietenului meu a fost anciorul meu și sunt adânc profund recunoscător pentru sprijinul său. Regarding recent events, I decided to go on a week-long retreat at my friend's cabin to gain inner strength and gather my thoughts. As for my ex, after weeks of her and her friends continually contacting me, I finally agreed to meet with her and asked my friend to come with me. We met in a pub, and when she saw me, she rushed to hug me. However, frightened by the previous encounter, I calmly asked her to refrain from doing so. We took our seats and she started crying, apologizing for leaving me. When she mentioned that she had left me, I admittedly lost my temper. We tot embellishim. I told her about her cat and how she lied to me,
despite my constant concern for her mental health during those difficult times. I told her that she should consider herself happy because I was not inclined to take revenge and spoil her reputation. She seemed somewhat taken aback by this, as it was the first time she had seen my anger. I made it clear she was to keep her distance in the world do the same. I warned her that any further attempts to contact me would result in me telling everyone we know the truth about her infidelity and the night she used me. Well, I guess this is where we part ways. My focus right now is on healing and getting through this dark chapter. Thank you for listening to the story to the end, and if you like it, please support us with a like, as well as subscribe to our channel. Or write in the comments what you think about the story.